Bună, prieteni, sunt Eri Mocanu de la organizația EBS și astăzi este data de 13.06.2018. Sunt la Borheim, la 20 de kilometri, să spunem, de Bonn spre Köln, unde am fost sunat de urgență că există un agricultor de șparangăl, mai exact este Spargelhofritter din Borheim, și aici, acum 3-4 zile, a decedat un român după ce a cerut ajutor să vină salvarea, spunând că are dureri în piept, îl doare inima. Chiar și angajatorii au fost înștiințați, ei tot făceau mișto, lasă că strece, trage un pic aer. La un moment dat, după cum am înțeles, românul a încercat pe jos să plece de pe ferma aceasta spre salvare. După o oră de cerut ajutorul și nimeni nu l-a băgat în seamă, chiar angajatorii. Și când se plece de la fermă, s-a întors după vreo 10 metri înapoi cu dureri mari, iar după aceea a picat jos și a decedat. Am fost informați de unii români din această fermă, din cei 700, am ajuns la fața locului, la discuții cu ei, după cum se vede și în filmări, aștia sunt containerele unde ei locuiesc, dar în discuțiile cu ei mi s-a transmis că acum o lună de zile, deci în jurul lunii mai 2018, încă un român a decedat și nimeni din acești sezonieri nu știe nimic de ce s-a întâmplat acolo, ce s-a făcut la autopsie, ce măsuri s-au luat din partea poliției și procuraturii, deci nimic, nu mai știe nimic. Aici, la fața locului, acum la noul decedat, care, cum am spus, cerând ajutor, sunt și eu curios ce face poliția, pentru că, după cum am înțeles, a fost poliția scurt, dar cum a venit a și plecat. Voi contacta Ministerul Românilor de Pretutindeni, care sper să vină de urgență în Germania și să vadă realitatea și, dar probabil și dosarul de cercetare. Ce s-a întâmplat, de ce angajatorii nu au chemat salvarea când românul a cerut salvarea și a spus că are dureri foarte mari în piept și la inimă. Nu știu ce să vă spun. După cum se vede, filmarea este de afară, făcută. Da, este groaznic în ce condiții locuiesc acești români. Este urât, urât de tot, containere în jurul lor, chiar și la geamurile românilor, plin de gunoaie, după cum se vede. Deci astea sunt cazurile unde românii noștri locuiesc acolo, dacă am înțeles bine, unde este cortul acela ce-l vedeți, e plin cu gunoi, care firma nu vrea ca să-l ducă la stația de gunoaie, unde se strâng gunoaiele, unde se selectează gunoaiele. Bun, ok, nu angajatorul poate să trimită chiar și pe români, dar trebuie să le ofere mașini cu ce să ajungă acolo. E groaznic, uite-te cum stau lucrurile lor la uscat. În jur de 700 de români, oameni buni, în jur de 700 de români sunt aici în acest, la această fermă, la Ritterhof, la Borheim. După cum am înțeles, această firmă, această companie aparține unei familii, soț-soție, care ar avea și influență foarte mare aici în regiunea asta. De aceea mă și miercum de nu vine Sanepidul să facă controlul, să vadă cum trăiesc românii, în ce condiții trăiesc românii. Am auzit că li se dă pe kilogram salarul, unii nici nu au contracte, alții sunt aruncați și trimiși dacă nu fac o anumită cantitate de strâns în fiecare zi. Deci este groaznic. Părerea mea, cei de la consulatul de la Bonn, din păcate, nu au putut să ajute și de aceea nu-mi rămâne decât să contactez Ministerul Românilor de Pretutindeni.
Aici, după cum vedeți, este un filmuleț din 2013. Hai, Leana, noi la fugă. Pe locuri ciscate, așa, așa, în care parte vrei să vă să nu adormi acolo, Dane. Păi da. Vadă lumea ce e paci. A, uite, scrie Ritter mare pe camion. Câtea treabă mai am? Te spălați? Dar vine că le băgai pe la rame. A, uite ce aici. Vadă și ai noștri de acasă, ceea ce... Hai, Gianni, bagă-te aici! Bebe, mai sta la coadă, că ție nu-ți mai dă, ție nu-ți mai ajunge rândul. Ție nu-ți mai ajunge rândul, băi. Hai, mă, lasă-te aici. Internet, să facem reclamă la firmă, să mai vină. Aici da bine un autobuz, auzi? Da, aici vedeți cum stă lumea în 2013 la coadă pentru a primi prânzul. Părerea, vreau să știu ce părere aveți, pentru că este inacceptabil așa ceva. Am înghesuit-vă un pic, parcă n-are fantezie. Pe câmp, încă au și cizmele, cum lucrau pe câmp, vin direct la prânz, să vadă mai bine. Să își ia prânzul. Oameni buni, în ce an trăim, 2013 totuși, este inacceptabil așa ceva. Acest filmuleț, acum, după cum vedeți, este în 2014, deci un an mai târziu, ia uitați cum vin românii, coboară în fugă din autobuz ca să prindă un loc la mâncare, pentru că aici, în 2014, am înțeles că nici mâncare destulă nu este, de aceea ei fug, fiecare să-și ia cât se poate de repede porția de mâncare, pentru că s-ar putea să nu mai ajungă să-și ia prânzul. Inacceptabil! Deci, un an mai târziu, nu se face nimic, s-a neprit din Germania, poliția, procuratura, toți care sunt, toate instituțiile astea care ar fi implicate în acest, în acest joc de sclavie modernă, e teroare. Da, dragi prieteni, ce să vă spun, vizionați mai departe filmulețul acesta și vedem ce va ieși până la urmă. Gata, terminar. Ce este, el furară căruțul? Bă, nu mai vine ăla, mă, să-i dau cheia. Nu e, mă. Ce fac eu? Noi te stau să-i dau cheia lui ea. Eu plec, da. Salut. Gata. Ce să zic?
Nu ai grijă, stai și mie. Mulțumesc. Mai gândește și la mine, că mă dor spate. Unii ăla, mă, vine pe partea ilalt. Na chiar că eu pusei toate ele acolo. Ha? În caz și cum faci? Când pleci? Când pleci? Când pleci? La două sau bani. Nu mă gândesc, nu mă gândesc.